A revenit Roxy, bă, în fiecare live. Rafał să continui facultatea de chineză în China. Sunt foarte fericit What? și o să mă mut chiar acolo. Mamă, Roxana, te duci în China? Ce curajoasă ești, te duci în mama virusului. Te duci la el acasă. Spate. Eu, casual. Alex Gamer, mersi frumos de 10 aleuți. Eu cu Noci, casual. Cu fratele din Noci. Mă voi uita la tot live-ul cu avatarul meu de Minecraft, te pup. SSS. Wow, Sorin bărbatul, iar. Rafał să mai începi seria de Batman Arkham Knight. Asta a fost în Bărbatul un băiat. And his name is John Cena! John Cena! In the WWE Super Slam! Mamă, cum e? Fiți atenți aici, o să vă îndrăgostiți. And his name is John Cena! Băi, și Sorin are stare! In the WWE Super Slam! S-am dat și un pumn în căști. Ba, Alexe, eu voi fi top. Mamă, lupta top donatorilor! Scoate cineva pe Alex de aici, chiar Sorin bărbatul! Sorine, n-ai stare, bă, băiatule, cu susținerea aia nebună, că ai mai donat și în trecut. Mi-ar sta bine. N-ai terminat, Alex. Să dau și eu aici pentru băieții răi. Alex Gamer, bă, se bat pentru top donator nebunii. Oh my god, dude, băieți de elită s-a abonat. Poate apăsați și pe butonul de subscribe, zic și eu. Hai să deschidem chat-ul la toată lumea. Amează tastatura acolo, vor și ei să scrie neapărat. Bă, nu dai cu Sorin și cu Alex Gamer, ești nebun la capieten. N-ai cum, mă, cu Sorin și cu Alex Gamer. Nu mai mergea pistolul, mă, Dilaila. Vă mulțumesc și vouă de la 3000 de like-uri. Mergem și noi ușor, ușor spre 4K. Trebuie să adun bănuții. Dă și tu drumul la o muzicuță. Pe live. XD Rava. Uite banii unde uită la microfon ăsta. Deci banii ăștia când i-a rupt... Banii astia sunt pe opening pe CS. Bă, Sorine, nebunule. Vrei să-i dau lui Gaben banii? Să-l facem pe Gaben cu bani, a? Poate facem un opening pe CS, dar nu momentan, nu momentan. Apreciez mult de tot. Le mulțumim și băieților pentru lupta de top donatorul Alex. Bă! Ce se întâmplă cu Alex Gamer? În seara asta mă simt bine și vreau să chefuiesc. De nimic nu-mi pasă, nici de banii pe care-i cheltuiesc. În seara asta mă simt bine și vreau să chefuiesc. De nimic nu-mi pasă, nici de banii pe care-i cheltuiesc.
de chef și toți banii mei îi dau pe femei, nu țin cont de ei. Alexe, stai jese bai baiatule. Ha. Rahat-te pentru VP mă uit pe live. Salalsi pe dumi. Bă, Dumi, bă, Alexe, oprește-te aici, n-ai cum să o dai cu Sorin, că e proxenet, ce nu pricepi. Are prea mulți... Mă, ce pe birou la mine aici, deci n-aveți nicio idee. Să adunăm repede valuta. Bă, ține bunicul, donațiile, bă, băiatule, bă. Credeam că nu mai are lumea bani, că nu mai muncește, gen. Dar presupun că atunci când ești proxenet ca Sorin, nici nu e nevoie să muncești, naiba, că vin banii la tine direct. Calcă pe bani. Ops, din nou zâmbete. Wow, bă, ce se întâmplă? Am bani în cap. Băi, Rafael. Ții ce mai faci, Barafa? Bă, Sorine Mărlane, nu mă întreba de vorba așa casual după ce ai spart bani în două. Haurențiu s-a abonat și el. Am fost stați puțin pe afară. Barafa vere să fie live-ul salvat să nu îl editezi. Vrei să fie live-ul salvat să nu le editezi? Bine, mă, Sorine, uite, lăsăm segmentul de început pentru tine, să ai amintire frumoasă. Dar primești notificări nici cu clopoțelul, ai link în descriere către Discord și îți garant. Ce te joci? Mersi că mă asculți. Bă! Salam, dar numai că e cu... La el că e cu sute de euro. Wow. Ce-a făcut acolo? Le-a murit toți copiii noștri, avele! Mi-a zis cineva după ce ți-a bag. Bă, ați dat, deci e real așa ceva, ați dat toate alertele posibile. And his name is John C. It's the WWE Super Slam, bă! Da, tot John Cena îmi place. Nu mai am, alertele le aveți în descriere, nu e nimic mai mult decât aia de 100 de euro. Întâmplă-mă în seara asta, a intrat salarii, cine? Andrei cu... Irafahel 2020 $, i-am purtat noroc la megaboxuri. Hai ca sad boy, e mare sufletul. Băi, nu-l confundați cu... Ce dă-ni... Este cel mai tare mai joci Brawl Stars. Oh my god, dude! Ce se... Tigaia. Tigaia pentru... Pentru Sorin Bărbatu! Sorinele! Și Alex Gamer. Thank you, boys! Stai. Na. Bate-n tigaia. Pe partea cealaltă, gen, se aude la fel. Gata, mă. Sunteți fericiți? Vreau să văd dacă sunteți fericiți în chat. Am bătut și tigaia.